Hei, bună tuturor! Eu sunt Ana și astăzi am revenit cu un nou clip după atât de mult timp. Toți m-ați întrebat pe Instagram, o să las jos în descriere, cu toate conturile de socializare, de ce nu mai postez, ce s-a întâmplat. Și astăzi m-am gândit să vin cu un story time în care să vă povestesc tot. Eu de acum voi posta pe tableta surorii mele, mi-am conectat cu contul meu pe tableta ei normal, pentru că telefonul meu s-a spart și nu mai poate fi funcționabil, gen arată în halul ăsta, o să vă arăt mai în detaliu la urmă. Și da, vreau să vă rog să vă duceți pe Instagram, să-mi dați idei de clipuri, să fim cât mai activi și da, tocmai astăzi mi-am venit ideea să mă conectez cu contul meu pe tableta surorii, încât să pot să postez de pe ea. Telefonul meu se aprinde, adică spre mirarea mea e ok, dar nu mai merge touch-ul, nu mai vrea să mă coopereze cu mine. Poate vă întrebați de ce asta e pur și simplu scoasă, ce treabă are. Asta nu este capacul, mă rog, carcasa telefonului, ci pur și simplu s-a dezlipit, pentru că acoperam ăsta cu chestii, mă rog. Capacul meu este în halul ăsta, gen l-am spart pur și simplu ori încătat din buzunar sau de mine și nu mă judecați, îl aruncam și n-am procedat corect. Da, aici s-a rupt, aici s-a spart, țin să menționez că asta nu era înainte, pur și simplu era tot acoperit. Și da, camera văd că e ok, doar suportul în care era ăsta e spart și așa, iar telefonul meu arată aici, în colțuri este făcut praf, aici, jos aici, iar pe ecran ce-au zis frații mei, ei Ana, oricum mai funcționează, dă-l naiba, bam cu foarfeca în el. Da, și cam asta este. Și vreau să vă povestesc cum s-a întâmplat. Pur și simplu eram în parc, nu știu de ce, dar tot aruncam cu el de proastă, nu știu, sau un pic din buzunar. Și stăteam cu prietenii mei afară, când m-a pus cineva să o sun pe sora mea Alina, că nu o mai găsea. Voiam să scot ca să o sun, dar ce să vedeți că touch-ul nu mai coopera cu mine, încât am fost nevoită să îmi iau altul. Și da, am văzut asta, de fapt am băgat de seamă după ceva timp de când nu scăpase din buzunar, dar problema e că nu scăpase pe cimentă, scăpase pe tartan, din chestia din parcuri, mă rog. Și da, cam așa am realizat eu că nu mai funcționează. Și vreau să vă zic că da, dacă vă voi posta pe tableta surorii mele, sper să se vadă cu o calitate cât mai bună, dar se vede așa lucios, nu știu de ce se vede așa lucios, uitați și voi. Dar nu m-am fumat, nu nimic, pur și simplu de la tableta și de la din afară, cred. Și da, cam așa, nu cred că se va numi mai exact un story time, pentru că nu prea a fost așa mega story time. Cred că va fi un anunț, da, adică un anunț. Și da, vreau să vă mulțumesc foarte mult pentru suma de 44 de abonați. Mai avem puțin și facem 50 de abonați și nu pot să cred cât de mult am crescut, deși nu prea sunt activă, dar vreau să vă mulțumesc pentru tot sprijinul vostru. Eu am fost Ana și ne vedem data viitoare. Bye!